Bine ai venit pe canalul meu, unde decorațiile se fac cu suflet mereu. Nu-i grabă, nu-i zgomot, e doar răbdare și bucuria de a crea lucruri care au valoare. Bine ai venit pe canalul meu. Aici vezi pași, greșeli și reușite, lucruri mici făcute cu atenție. Dacă îți place frumosul, ești exact unde trebuie. Bine ai venit pe canalul meu, unde decorațiile se fac cu suflet mereu. Rămâi, privește, inspiră-te ușor. Aici fiecare detaliu spune te aștept cu dor. Ia loc, zâmbește, simte. Bine ai venit, creează împreună cu mine. Apasă subscribe, rămâi aproape. Bine ai venit pe canalul meu.
masa mea prin viață idei, din fire simple, culori și scântei. Fiecare decor are povestea lui, făcut încet cu mâna, cu sufletul. Bine ai venit pe canalul meu, unde decorațiile se fac cu suflet mereu. Nu-i grabă, nu-i zgomot, e doar răbdare și bucuria de a crea lucruri care au valoare. Bine ai venit pe canalul meu. Aici vezi pași, greșeli și reușite, lucruri mici făcute cu atenție. Dacă îți place frumosul, ești exact unde trebuie. Bine ai venit pe canalul meu, unde decorațiile se fac cu suflet mereu. Rămâi, privește, inspiră-te ușor. Aici fiecare detaliu spune te aștept cu dor. Ia loc, zâmbește, simte. Bine ai venit, creează împreună cu mine. Apasă subscribe, rămâi aproape.